de invitata mea mă leagă niște amintiri foarte frumoase legate de Ileana Ciuculete, pe care am avut-o invitată de atâtea ori. Mihaela a fost una dintre cele mai bune prietene ale Ilenei Ciuculete. Le leagă amintiri foarte frumoase. În momentul în care Ileana a plecat cu Mihaela, am vorbit despre toate lucrurile care s-au întâmplat. Mă bucur să o revăd. Bine ai venit, Mihaela! Bună ziua! Bine v-am regăsit și bună ziua tuturor telespectatorilor care ne urmăresc. Da, așa cum ai spus, am trecut printr-o perioadă foarte grea, ca să fiu la subiect. Am avut dacă pot să spun așa, o depresie. Am rămas, fata mea a plecat la studii în Canada. Mulți care mă cunosc știu chestia asta, eu am dublă cetățenie și am trimis fata la studii acolo în Canada. Am rămas singură. Apoi, deci deja mi se declanșase puțin depresia asta. Și când am auzit că a murit și Lenuța, eu eram în vizită la fată, mergeam să o vizitez în Canada. Și am auzit că a murit, m-a afectat foarte mult. Deci foarte mult, n-am putut să ajung. Și am făcut o depresie foarte, foarte puternică. N-am mai vrut să mai cânt, a venit și pandemia. A fost un haos așa în capul meu, să zic așa. Ai visat-o pe Ileana? Da, asta am vrut să vă spun. De vreo 3 luni încoace eu am făcut și un tratament și probabil și din cauza, nu știu ce să spun, tratamentul respectiv, dormeam și cu gândul la ea, că aveam amintiri frumoase. Noi mergeam foarte mult, adică și în afara cântării mergeam să mâncăm, adică ne întâlneam, eram foarte bune prietene, ea îmi spunea mie surioara mea. Nu știu dacă ți-am amintit, am fost de mai multe ori în emisiune cu ea și totdeauna ea mă mângâia, mă ținea în brațe când cântam. Și așa cum am spus, m-a afectat foarte mult toate chestiile astea ce mi s-au întâmplat și n-am mai vrut să mai cânt. Deci nu mai voiam să mai cânt. Și de vreo 3 luni încoace am visat-o. Cum? N-am dat importanță prima dată. De multe ori am visat-o, dar de data aceasta, ca și cum am vorbit așa, știi? Și mă întreba, măi, fată, ce-i cu tine? Măi, ce vorbeam noi acolo în vis? O dată, de 2 ori, de 3 ori, asta în decursul, asta de cu 3 luni în urmă. Și la un moment dat, eu tot depresivă și depresivă și depresivă, ea spune, măi, fată, ce-i cu tine? Ridică-te! Deci a venit în vis așa cum vă spun. Măi, fată, ridică-te, viața e frumoasă. Mihaela, ce-i cu tine? Viața e frumoasă. Atunci eu ce am făcut? Repede i-am povestit, sunt prietenă bună și cu doamna Jenny Nicolau. Pe care o vedem mai târziu în emisiune. A, cu drag. Și i-am spus, Jenny, uite ce mi s-a întâmplat, uite ce am visat, tot o visez pe surioara mea, pe Ilenuța. Și uite de data asta ce mi-a spus, ridică-te, viața e frumoasă. Ea ce îmi spune? Măi, nu vezi că e un semn? Tu tot o visezi, o visezi? Hai să facem ceva. Hai să facem un cântec, un ceva. Ea te vrea să te știe că duci mai departe cântecul și să te vadă cântând. Atunci ea mi-a făcut un text pe care am să-l cânt în emisiune acum. Și exact cu cuvintele astea. Viața e frumoasă. Bineînțeles, eu am actualizat, ca să spun așa, o melodie de-a mea, Dacă aș ști ziua când mor, care a fost un hit, toată lumea cunoaște melodia și este melodia mea. Și am reactualizat melodia asta și am atașat cuvintele acestea pe care mi le-a transmis Ilenuța mea. Mihaela, vrei să o cântăm după o scurtă pauză de publicitate? Bineînțeles. Mihaela, stai cu o piesă pe care, dincolo de moarte, i-a cerut-o Ileana Ciuculete. Visul se împlinește chiar aici, în fața dumneavoastră, peste câteva minute.
să-mi arătă banii. Mai bine chem lăutarii să-mi cheltui banii cu ei. Pe fetească și jitvei. Da, viața-i frumoasă și vreau să o trăiesc așa cum pot. Da, viața-i frumoasă și eu pentru viața mea dau tot. Să mă bucur de ea. Să chem lăutarii și să îmi cânte Mihaela. Să-mi arătă banii, mai bine chem lăutarii să-mi cheltui banii cu ei. Pe fetească și jitvei. Da, viața-i frumoasă și vreau să o trăiesc așa cum pot. Da, viața-i frumoasă și eu pentru viața mea dau tot. Să mă bucur de ea. Să chem lăutarii și să îmi cânte Mihaela. Să-mi arătă banii, mai bine chem lăutarii să-mi cheltui banii cu ei. Pe fetească și jitvei. Da, viața-i frumoasă și vreau să o trăiesc așa cum pot. Da, viața-i frumoasă și eu pentru viața mea dau tot. Să mă bucur de ea. Să chem lăutarii și să îmi cânte Mihaela. Mulțumesc!